Cum s-au părut zilele astea de conferință? Foarte bine, m-am bucurat enorm de mult, am experimentat supranaturalul și chiar dimineață am experimentat ceva foarte puternic care le vorbeam fraților din grup că am fost răpit în Duhul. O bucurie imensă. Am experimentat momente destul de unice. Am primit botezul cu Duhul Sfânt, în primul rând, glorii Domnului Isus, și foarte, foarte multă bucurie. Deci sunt momente nemai întâlnite, crezând cumva că le-ai întâlnit, dar nu. Toată gloria aia Domnului Isus, în vecii vecilor, amin. A fost foarte puternică prezența Domnului și a fost o învățătură care a dus ceva nou în viața mea cu privire la finanțe. A fost foarte puternică. Dar Dumnezeu mi-a vorbit pe limbajul inimii mele și da, am simțit vindecare emoțională. Foarte strong, puternic, am simțit prezența lui Dumnezeu într-un mod personal